Bună și bine te-am regăsit! Grațiela sunt și astăzi o să facem unboxing la un aspirator. Mi-am dorit un aspirator vertical de foarte multă vreme, unul profi, și am luat acest Bosch Athlete Pro Animal, care este varianta îmbunătățită cu mai multe accesorii, a ceea ce îmi doream eu de fapt și care nu era disponibil, pentru că tocmai se terminase din stoc. Ideea este că acesta ar trebui să fie un aspirator vertical profi, un aspirator vertical bun. Mai am și unul Starlight achiziționat la vreo 200 de lei, ăsta este 1100 și ceva. Și chiar o să vreau să facem să facem o mică comparație între ele, să vedem cum funcționează unul și cum funcționează celălalt. Acum, ca să pornim, s-ar părea că este deja desfăcut. A venit gata desfăcut. Dacă aș fi preferat, e totuși cumpărat nou, mă gândesc că ar fi trebuit să aibă și o folie pe deasupra. Sau un sigiliu sau ceva. Deci, minus EMAG. Asta nu-mi place, că nu e resigilat, e cumpărat nou. Bun. Hai să vedem mai departe. Sau Bosch, dacă le dau așa, corect. De ce am ales eu varianta asta? Ca idee, poți să cumperi exact același model de aspirator, mult mai ieftin înseamnă cu 200 de lei mai ieftin, pe varianta alb sau negru, care din punctul meu de vedere sunt mult mai frumoase, mult mai estetice. Mie nu-mi place roșu în mod deosebit și sigur nu-mi place această nuanță de roșu. Poți să le iei mai ieftin de pe EMAG, dar fără accesorii. Și atunci m-am gândit că răul cel mai mic este să aleg acest roșu, dar măcar să știu că am mai multe accesorii, chiar dacă am mai dat 200 de lei în plus. Accesoriile contează, mai ales în momentul în care ai o casă destul de strâmtă, destul de îngustă, cu tot felul de obiecte și obiectuțe micuțe pe care vrei să le cureți, plus cum sunt eu, că îmi place să curăț inclusiv canapelele și scaunele și tot atunci când fac curat. Bun, hai să vedem ce mai avem aici. Asta dacă vrei să-l porți pe umăr. Da, ți arată și în poză exact cum ar trebui să vină purtat. Nu se focusează cum trebuie, mă rog, nu știu. Așa, asta este accesoriul pentru cum e aspiratorul clasic. Asta cu perie. Aici mai avem niște accesorii micuțe. Ăsta este Pro Animal. Teoretic, dacă ai animale de companie, este foarte util pentru că zice că adună tot ce înseamnă praf și păr și așa mai departe. Eu nu am și nu intenționez să am, dar am copil mic și e echivalentul. Plus că sunt femeie și îmi cade părul foarte, foarte, foarte rău. Și deseori am probleme din cauza firurilor de păr pe jos, chiar dacă poate n-am alte probleme, dar părul e foarte important. Bun. Bun, deci chestia este pentru neutralizarea mirosurilor. Pui pe jos și le aspiri și... Mă rog, nu știu dacă toate aspiratoarele Bosch vin cu chestia asta sau nu, dar drăguț, de ce nu? Dacă miroase frumos și împrospătează aerul, super. Bun, aici avem cartea tehnică, pe care am să o pun deoparte, pe care am să o dau lui Luci. Așa. Aici mai avem încă un accesoriu. Uite ce e asta? Aha, deci asta e peria de dat pe jos. Foarte interesant, dar vezi că are chestiile astea de îți lasă impresia că se desfac și adună scamele. Deci asta e încopere. Pe care o să o punem înapoi. Bun, și hai să vedem și jucăria, că o aștept. Mi-am dorit-o atât de tare. Asta e mânerul. Mă, nu e atât de rău roșu ăsta, dar nu-mi place deloc. Deci nu... Eu sunt de obicei cu verde și roșu e opusul lui verde, așa că nu știu ce să zic. Nu pot să zic că mă încântă. Nu e nici foarte... E un roșu frumos, n-am ce să zic. E un roșu elegant, dar nu se prea potrivește cu spațiul în care o voi depozita eu, această mătură electrică care se vrea fi aspirator. Da, Bosch Zoo. Mie mi-a plăcut varianta pe alb. Nașa mea l-are pe alb și eu de la ea am copiat un pic și chiar cred că o să fac la un moment dat o comparație și între modelul acela și modelul acesta. Diferență de câteva luni între ele de apariție. Și mi-a plăcut mult varianta pe alb, mi s-a părut foarte elegantă, dar hai să vedem cum e și asta pe roșu. Chit că deja mi-a spart ochii. Mi-a spart retina.
Aici este încărcătorul. Și... am văzut. Deci ăsta, când îl porți în spate, folosești chestia asta, cum zice și Luci. Când nu îl porți în spate, folosești chestia asta. Ambele au varianta, că eu mă întrebam dacă pui chestia asta, ce viteză îl dau. Dar e aici. E șmecher, mă. Acum cât îl pregătesc, stai. Asta este ceea ce se spune că are efect terapeutic, sunetul ăsta. Bun, acum îl pregătim. Nu e chiar atât de urât. Nu roșu frumos. Dar o să-mi iau un pic, exact. O să-mi iau un pic să mă obișnuiesc cu el. Cred că o să trească să adun cu aspiratorul un copil de pe jos. Așa arată montat. Între timp am descoperit că chestia aia de nu știam eu ce este și a descoperit Luci că este perie, arată o perie, așa, este de fapt perie de rezervă, ceea ce e foarte șmecher. Bun, acum hai să vedem, fii atent, când îi dau drumul, asta este treapta 1, cu un pic de întârziere, dar nu prea se aude nimic. Asta e turbo. Asta e 2. Aha, acum a pornit și 1, n-am luat-o din prima. Pe 1 direct. Și acum e oprit. Bun, acum hai să-i facem test. Bun, acum o să fac câteva teste. Ăsta este Bosch-ul pe care tocmai l-am luat acum, pe care l-am prezentat. Un aspirator scump de 1100 de lei pe mag. În timp ce acesta este un Starlight, tot aspirator vertical. Ieftin, la vreo 200 de lei l-am luat acum vreun an, să zicem. Dar care și-a făcut cât de cât treaba. Acum, prima diferență esențială constă în faptul că ăsta nu are nevoie de fir, în timp ce pe ăsta vezi că îl țin cu firul. Apoi ăsta stă singur, ăsta dacă îi dau drumul, îmi pică pe mână, pe picior. Bun, hai să vedem totuși ca performanțe, dacă se justifică să cumperi într-adevăr un aspirator scump față de un aspirator vertical ieftin. Și o să te rog să vii mai aproape. Din cauza că am copii, nu trebuie să mă chinui fără mizerie. Da, aș zice că e mizeria făcută din cauza copilului, dar de data asta am aruncat pe jos cu făină. Așa că primul test va fi testul cu făină. Hai să vedem. Prima dată mergem cu Starlight-ul, da? Pornim? Ce se remarcă din start, foarte zgomotos, împinge gunoiul. Cred că ați observat asta. Asta este ceea cu ce mă confrunt eu de ceva timp încoace, că împinge gunoiul, efectiv, nu îl adună. A adunat bine. Ce a avut de aspirat fix în direcția lui a aspirat foarte bine. Dar în rest, efectiv, am împins gunoiul. Îl dăm un pic mai încolo, merge sub covor, că e ok. Bun, o să pun deoparte pe ăsta, care sper să nu cadă. Așa, e ok. Așa, și o să mergem mai departe cu Bosch-ul. Hai să vedem. Și pentru mine este o premieră, pentru că l-am luat acum și n-am apucat să-i fac testul. Ăsta are o singură viteză, deci aia a fost. Hai să vedem acum ce face Bosch-ul. Pe treapta 1. Hai să încercăm pe treapta 1. Deci asta este treapta 1. Doi. Aha. Sincer, m-am speriat prima dată când am văzut pe unul că îmi lasă resturi, dar pe urmă nici pe 2 n-a fost cine știe cât de încântător, dar pe 3, pe turbo, s-a prezentat bine și mi-a adunat și ce mi-a împins celălalt ca și gunoi. Bun, asta a fost testul de făină. Hai să vedem mai departe, să luăm și ceva mai grunjos. Am uitat că pe ăsta nu trebuie să-l... nu trebuie să-l sprijin, e ok, stă singur. Hai să vedem acum ce mai scoatem de pe aici. Hai să încercăm cu niște mălai. Iau muceare în bucătărie acum. Hai să încercăm cu niște mălai. Turnăm niște mălai pe jos. Încerc să fie cât de cât similar, ca și cantitate, ca și densitate. A picat, e bine, am ce curăța. Așa. Hai să vedem. Începem tot cu asta. Hai.
Pregătiți-vă urechile. Adună bine ce adună, dar restul împinge, știi? Ce nu mai are loc împinge, că merge și așa. Bun, acum hai să-l vedem și pe ăsta. Nici nu știu dacă să încerc din nou pe 1. Hai să încercăm, da, hai să mergem pe 2, că nimeni nu îl folosește vreodată pe 1. Să mergem pe turbo. Da, diferența se vede. Și să iau și aici. Și la mălai a trecut testul cu brio. S-a dus direct. E adevărat că nu prea îmi place chestia asta, că are tendința să plece. E adevărat că l-am pus pe turbo, dar și-a făcut treaba. Hai să vedem ce mai avem prin bucătărie. Ce mai aruncăm pe jos. Ceva, deci am trecut peste făină, peste mălai. Hai să vedem cum se descurcă cu orez. Că și de-astea are omul și dă pe jos când gătește. Nu, mersi. Lucia are chef de glume. Nu că n-am fi oricum la ora de... o să am de adunat. Bine, trecem cu fiecare și vedem cât de mult le împinge. Hai să vedem cu Starlight-ul prima dată. Am călcat pe el. Hai să-i schimbăm, că poate nu-i convine asta. Bun. Ok. Deja la orez zice că fac mișto de el. Nu-i mai place. Deja s-a supărat rău de tot. Bun. Bun, l-am luat din cadru că deja mă irită și nu mai... ați văzut că la orez deja a dat kicks, nu i-a mai convenit. Am observat și eu, într-adevăr, că merge bine la lucrurile foarte, foarte fine, cum e praful, dar în rest, la restul zice că îți bagi joc de el. Hai să vedem acum cum merge ăsta, că de fapt despre el era vorba. Turbo, direct. Bun, am stat un pic mai mult pentru că îmi săriseră bobele de orez peste tot prin bucătărie și am zis să adun totuși. Mi-amintește de zgomotul pe care îl aud când taie socrul meu cu polidiscul. Deci cam așa s-a auzit la orez, s-au dus în toate părțile, au huruit, au fost așa, dar în rest a adunat ok. Mi-mai dăm un test. Pleacă celălalt, s-a supărat azi că el nu vrea. Așa, hai să vedem cum se manifestă cu ceva și mai mare, pentru că uneori se întâmplă să ai gunoaie și mai mari. Aici o să mă înjure fiul meu că îi dau ciocolată pe jos. Stai că am cereale de la alte. Astea îi plac prea mult. Când îți cade din greșeală musli prin toată bucătăria. Se descurcă să adune sau nu se descurcă? Deci s-ar părea că nu doar păr de animale adună, ci adună foarte, foarte bine și lucruri mai mari, lucruri mai mici. Mai testăm cu ceva sau e ok? Cred că e suficient de clar că totuși ce ar mai trebui totuși testat și cred că o să facem asta, dar nu mai comparăm decât testăm și atâta. Multă lume zice că nu este un aspirator propriu-zis electric, ci este o mătură electrică. Ceea ce înseamnă că pe parchet și pe gresie se descurcă foarte bine. Și sunt convinsă că dacă mergem acum pe parchet, așa o să fie și pe parchet. Dar hai să vedem cum se descurcă pe covoare. Că aia este, de fapt, ăla este testul suprem. Eu nu l-am luat pentru covor, recunosc. Eu l-am luat pentru parchet și pentru gresie. Dar hai să vedem totuși cum se descurcă și pe covor. Încercăm?
Acum suntem în camera copilului și o să testăm să vedem cum merge acest aspirator și pe covor. Pentru că am încercat eu să-l murdăresc, dar n-am prea avut cu ce, momentan. Am luat din nou testul suprem de... Ups! A venit copilul și a făcut mizerie. Mi-e frică să pun mai mult, fiindcă încă nu știu... Da, copilul din mine, corect. Mi-e frică să pun mai mult, că încă nu știu cum se manifestă și recunosc, mi-e teamă că după aia o să trească să mă duc să-l scutur. Dar hai să vedem! Nu se mișcă! Ia să vedem, oare nu e peria care trebuie? Ar trebui schimbată peria? Că din câte observați, face același lucru pe care îl face și celălalt. Ia să încerc invers. Da, nu prea mai aveam baterie, deci, mă rog, e și abia scos din cutie și s-ar părea că nu ți-l dă prea încărcat. O să fac și un test să văd cam cât ține bateria, o să-l cronometrez la un moment dat, dar cu altă ocazie. Ideea este că, într-adevăr, pe covor nu dă randamentul neapărat al unui aspirator clasic, ăla mare cu sac și așa mai departe. Dar, într-adevăr, i-a părut foarte bine. Freacă foarte bine, deja a lăsat covorul mult mai pufos, a adunat tot ce însemna praf și fire de păr și așa mai departe. Sunt mulțumită, având în vedere că eu nu de asta aveam nevoie, adică nu am nevoie de un aspirator clasic, că le găsești la 200 de lei și fac treaba foarte bine. Am unul pe balcon și nu prea în covoare. Așa că... Am descoperit între timp că de fapt asta era peria pentru covoare, nu aia. Deci asta trebuia testată, dar cum bateria m-a lăsat, deja nu mai vrea. Așa că hai să facem altceva, ca să nu zic că nu am făcut și asta. Hai să-l desfacem și să vedem cât gunoi s-a adunat. Cât de greu se desface foarte ușor, decât se strânge de aici. Atâta. Așa, stă. Și s-a adunat, am pus ceva, dar nu foarte mult și uite, ăsta era nivelul de maxim. Îți explică cum să-l desfaci, cum să-l cureți. Că ai și aici nivelul de loc și așa mai departe. Deci ăsta trebuie pur și simplu... Da, trebuie ținut de acolo. Așa, și ăsta este filtrul, care îi prinde făină în momentul de față. Nu știu ce să zic. Dacă ai idee, pentru 1100 de lei, deocamdată, îmi place să cred că o să-și merite banii, dar o să aflăm și cât de mult ține bateria în curând. Deci o să încerc și celelalte capete și poate, cine știe, poate filmez. Dacă nu, ca idee o să vă povestesc, vă las comentarii.